Bine v-am regăsit, dragi pofticioși de înghețată. Mă numesc Freon Ciocolatiu și vă voi prezenta cel mai probabil vremea înghețatei pentru următoarele zile. Vremea ne va răsfăța în această perioadă. Astăzi vom avea o temperatură maximă de 16 înghețate, așa că nu uitați să vă luați protecția de soare la voi. Dimineața va începe cu 6, maxim 8 înghețate, dar până la prânz se va ajunge cu siguranță la 16 înghețate. Din partea de sud-est a țării va veni un val de căldură ce anunță topirea înghețatelor la cornet, dar și la pahar. Pe timpul nopții vom avea maxime de 3-5 înghețate, cele mai mari șanse de 5 înghețate sunt pe litoral. În schimb, în nord, în centru și în vestul țării, sunt șanse minime să se ajungă la 4 înghețate, ba mai mult sunt anunțate precipitații de ciocolată. Pe parcursul zilei de astăzi vom avea parte de o vreme cât se poate de pufoasă în Banat, Oltenia, Muntenia și în Dobrogea. Acolo vom avea temperaturi optime pentru a savura și 15 înghețate gustoase Nestlé. Cine a plecat în perioada aceasta la mare se va bucura de vreme călduroasă și înghețată la malul mării. Nu uitați să trimiteți vederi prietenilor de acasă să vă lăudați că sunteți în concediu. În restul teritoriului vor fi șanse de răcorire a vremii. Dacă nu cu vânt, sigur cu înghețată. În nord-estul și centrul țării vom avea o vreme în general instabilă, dar și în zonele de deal și de munte, unde, îndeosebi după amiază și seara, vom deschide mai rar frigiderul pentru înghețată de până la maxim 8 ori. Aceasta a fost rubrica Frân Ciocolatiu și eu sunt Vremea Înghețatei și vă urez un weekend plin de înghețată.